Bun găsit din nou, dragi prieteni! Ne aflăm pe data de 22 decembrie 2014. Este luni. A trecut aproape o săptămână. Haideți să vedem când am făcut ultima retragere, pe 15, deci exact o săptămână de când am făcut ultima retragere din Cointelect. Haideți să vedem că, într-adevăr, astăzi este 22 decembrie. Intrăm pe site-ul Time and Date și într-adevăr vedem că este 9:30 dimineața, luni 22 decembrie 2014. Haideți să vedem contul de Cointelect. Intrăm în cont, ne logăm cu username-ul și cu parola noastră. Trecem codul de verificare și vedem că în dashboard avem o balanță reală de 30 de euro, deci s-au strâns 30 de euro între timp. Nu am mai făcut retrageri intermediare de câte 10 euro ca să se strângă ceva mai mulți bani. O să-i retragem pe aceștia 30 de euro. Haideți să vedem contul de CryptoPay. Cum arată? În contul de CryptoPay ar trebui să avem 54 de euro și 0, ceva Bitcoin, nu mai țin minte exact, dar într-adevăr avem 54 de euro și 0,0485 Bitcoin, exact ca la ultima filmare, nu am făcut nicio modificare între timp. Intrăm din nou pe contul nostru, suntem în dashboard, vedem că balanța este de 30 de euro, apăsăm butonul Collect și facem retragerea în CryptoPay. Trecem adresa de e-mail stabilită la contul de CryptoPay. Apoi trecem suma, vom trece 30 de euro și apăsăm butonul Get. După ce apăsăm butonul Get, vom primi același mesaj de confirmare și pe telefon a venit notificarea, iar în CryptoPay, dacă intrăm și facem un refresh, vom vedea că balanța a crescut la 84 de euro, deci 54 și cu 30 retrași chiar acum câteva secunde, 84. Din nou v-am arătat că retragerile sunt instantanee. Ce să vă mai spun? Este a 7-a retragere în mai puțin de o lună. Astăzi este 22 decembrie, deci pe data de 28 noiembrie am început retragerile. Până pe 28 decembrie mai este aproape o săptămână. Deci în 3 săptămâni am făcut 7 retrageri într-o sumă totală de aproximativ 100 de euro și câțiva cenți. O să trec toate datele exacte pe site. Aici va mai apărea încă retragerea de astăzi de pe 22/12 de 30 de euro în CryptoPay. Ce să vă spun, vă doresc mult succes în continuare. Cred că o să vă mai fac un material în preajma sărbătorilor și vă doresc mult succes, spor la bani. Ne întâlnim cât de curând. O zi bună, la revedere!